la mormântul poetului Dimitrie Anghel, un poet care, din nefericire, în ultimii ani nu și-a mai găsit locul în cărțile de literatură, dar un poet extrem de valoros pe care nu contenesc să-l prezint ori de câte ori am ocazia. Dimitrie Anghel este, ca și formare, este simbolist, la fel ca Bacovia sau Minulescu. El, în schimb, întreaga sa operă se desfășoară în spațiul grădinii cu flori, astfel că zicea Dimitrie Anghel: de câte ori deschid portița și intru în grădină, îmi pare că mă cuprinde o vrajă dulce și florile îmi dezmiardă ochii. O fantezie uriașă le-a dat un strai la fiecare și fete nu pe tot pământul să îmbrace mai frumoase rochii. Dimitrie Anghel s-a născut la Iași. Din nefericire, adolescența și copilăria sa au fost marcate de niște evenimente mai puțin fericite, astfel că nu avea nici 7 ani când și-a pierdut mama pe care avea să o amintească ori de câte ori scria despre ea, îi scria scrisori. La doar 16 ani își pierde din nefericire și tatăl în urma unei boli incurabile. Toate aceste evenimente aveau să-și pună amprenta și asupra modului lui de a scrie și asupra vieții sale personale, cu siguranță. Astfel că frații săi vând toată averea familiei și pleacă la studii în Paris, acolo unde avea puțin mai târziu să vină și Dimitrie Anghel. Își petrece cam 10 ani de zile la Paris, este complet influențat de felul de a scrie a parizienilor, astfel că opera sa își pune cu siguranță amprenta asupra literaturii române. Dimitrie Anghel îl cunoaște la Paris pe Șteo Iosif, bunul său prieten Șteo Iosif, cel de care avea să-l lege o prietenie extrem de apropiată. Astfel că nu de puține ori cei doi hotărăsc să scrie împreună, hotărăsc să facă traduceri împreună sub același pseudonim A. Mirea. Dimitrie Anghel îl cunoaște pe Șteo Iosif, încep împreună un drum foarte frumos în literatura română, un drum care avea să fie presărat de multe păreri pozitive ale criticilor din acea perioadă. Continuă să scrie, vine la Semănătorul, aici unde ocupă un loc important în redacția acestei reviste, iar mai târziu această legătură pe care o are cu Șteo Iosif avea să capete un alt drum. Prietenia dintre cei doi merge mai departe de literatură și intră în domeniul personal, pentru că amândoi se îndrăgostesc de aceeași femeie, de scriitoarea Natalia Negru. Natalia Negru se căsătorește cu Șteo Iosif, au o căsătorie care nu durează foarte mult, cam 6 ani de zile. Din căsătoria celor doi se naște Corina. Puțin mai târziu, Natalia Negru consideră că relația cu Șteo Iosif nu o împlinește așa cum și-ar fi dorit ea, astfel că la un moment dat hotărăște să plece în străinătate pentru a-și rezolva o problemă de sănătate. Îl roagă pe Șteo Iosif să o însoțească, acesta din nefericire o refuză, astfel că acela e momentul în care Dimitrie Anghel se apropie de ea, o însoțește la Paris, acolo unde avea să-și rezolve aceste probleme de sănătate. Se apropie de Dimitrie Anghel și la mai puțin de 2 luni de la momentul despărțirii de Șteo Iosif se căsătorește cu acesta. Urmează o relație complet diferită de cea pe care o trăise cu boemul Șteo Iosif. Relația cu Dimitrie Anghel este una mult mai pasională, mai plină și presărată de momente tensionate. Un astfel de moment este acela când cei doi merg să viziteze familia Nataliei Negru de undeva de lângă Tecuci. Se ceartă, Dimitrie Anghel scoate pistolul pe care îl avea de la Minulescu, o amenință pe Natalia Negru și se face că trage înspre ea. Din nefericire, acel glonț a ricoșat dintr-o margine de fier a unui pat în piciorul Nataliei, care cade ca secerată. El, crezând că au împușcat-o, se sinucide. De altfel, nu moare pe loc, ci la 2 săptămâni diferență, în casa fratelui său, Paul Anghel, unul din cei care a pus în România bazele școlii române de chirurgie. Aici este o fotografie care îl înfățișează pe Dimitrie Anghel în ziua logotnei sale cu Natalia Negru. Moare Dimitrie Anghel, rămâne opera sa pe care vă invit să o redescoperiți ori de câte ori aveți ocazia. Natalia Negru își continuă viața, moare undeva la vârsta de 90 de ani, asta după ce își scrie memoriile, acolo putem descoperi și povestea ei de dragoste cu Șteo Iosif și cea cu Dimitrie Anghel. La mormântul lui Dimitrie Anghel avem acest bust realizat de Ion Mateescu, sculptorul Ion Mateescu, care este fratele vitreg al lui George Topârceanu, iar aici în dreapta o mărturie a unui
din cel de-al doilea război mondial, a unei schije care a pătruns în bust, aici unde își fac culcuș în timpul primăverii păsărelele. Acum aș vrea să rămâneți din nou alături de noi câteva clipe până ne deplasăm la următorul obiectiv din prezentarea noastră.